Bună seara și bine v-am regăsit, dragii mei telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Școală și Sănătate, emisiunea care vine în casele dumneavoastră cu cele mai noi informații din cele două domenii. Iată, nu este miercuri și nici ora 17 este joi, ora 20. Ne-am schimbat puțin ora de difuzare, asta pentru că suntem cu grila de primăvară și sperăm să fiți în continuare alături de noi, să ne urmăriți și să aflați cele mai interesante subiecte din cele două domenii. Pentru această ediție vom discuta despre o temă mai puțin abordată la televizor. Spun asta pentru că nu deseori auzim despre divorț și despre cauzele divorțului, dar mai mult decât atât să putem afla recomandări pentru a putea cumva preveni problemele care apar după divorț în familie. Despre acest subiect vom discuta cu invitatul meu, domnul dr. Cătălin Luca, psiholog clinician. Îi spun bună seara și bine ați venit la noi! Bună seara, bine v-am găsit! Iată, ne bucurăm că sunteți alături de noi, alături de Ieșeni, cu un subiect delicat, eu așa îl numesc, pentru că nu e simplu să discuți despre divorț și despre efectele divorțului în Iași și în România. Da, nu e simplu, e un subiect dificil, e un subiect delicat, tocmai pentru că familia trece printr-o furtună și adeseori printr-un război. Un război care nu este ușor, căreia trebuie să-i faci față și un război din care, din păcate, de cele mai multe ori, victimele sunt proprii copii. Cred că asta trebuie să atragă atenția foarte atent asupra părinților care divorțează. Sigur că avem mai multe forme, după noul cod civil, există mai multe forme prin care o familie poate divorța. Dacă nu au copii, pot divorța acolo unde s-au căsătorit, la starea civilă. Dacă au copii și se înțeleg, pot divorța la notar, unde hotărăsc, stabilesc de comun acord ce își doresc, un plan pentru îngrijirea părintească a copiilor și știu, își pot împărți ceea ce au de împărțit. Însă există situația în care nu se înțeleg, au copii și atunci ajung în instanța de judecată și acolo vorbim foarte clar de un război, de tensiuni foarte mari, de un conflict major, un conflict care a escaladat foarte tare și în această situație, de cele mai multe ori, lupta este pentru copil, pentru unde va fi stabilită locuința copilului, pentru programul de vizită și în cazurile cele mai nefericite vorbim și de situații de alienare parentală, adică de situația în care un părinte folosește copilul și îl influențează atât de tare încât copilul îl respinge pe celălalt părinte fără niciun motiv real, adică nu are abilități parentale sărace, părintele respins, nu este alcoolic, n-a fost abuziv și atunci nu există un motiv clar pentru această respingere. Și la toate aceste aspecte aș mai adăuga eu o suferință majoră, mai ales pentru copii, că ei practic sunt, nu neapărat singurii, dar sunt persoanele care suferă din tot acest conflict. Copiii sunt persoanele care suferă pentru că de cele mai multe ori părinții nu anunță copilul într-un mod potrivit și asta poate fi o primă cauză. În al doilea rând, copiii suferă oricum, pentru că, sigur, și în funcție de nivelul de dezvoltare al copiilor, de exemplu, copiii foarte mici, începând cu 4-5 ani, în momentul în care părinții lor divorțează, unii dintre ei consideră că părinții divorțează din cauza lor și se simt vinovați. Apoi avem o altă categorie de vârstă, categoria următoare, în care copiii și mai ales preadolescenții, așa, adolescenții devin foarte furioși pe părinții lor care au divorțat. Mai avem școlarii mici care spun că, sigur, dacă au divorțat și le este foarte tare frică, că nu vor mai fi iubiți de ambii părinți și că, de fapt, vor fi abandonați și își pierd părinții. În mintea copiilor se petrec adevărate tragedii în imaginarul lor și, din nefericire, părinții nu discută, nu merg la un psiholog și nu discută într-un mod adecvat nivelului de dezvoltare a copilului, nu-l anunță cu privire la divorțul care urmează să aibă loc. Dacă e să dăm o descriere a acestui cuvânt, divorț, din punctul de vedere al psihologului, ce ar semnifica?
Este clar că vorbim de două persoane care s-au iubit și s-au căsătorit legal, care au avut planuri împreună, care au avut obiective comune și care, la un anumit moment, și din practica mea clinică asta am observat, că părinții evoluează diferit. Și atunci se hotărăsc să aibă loc această separare și apoi divorț. Sigur că vorbim de divorțul legal, dar există și un divorț emoțional și atunci vorbim de situația a părinților care nu vor să divorțeze, deci un membru al cuplului dorește să divorțeze, iar celălalt membru al cuplului nu dorește, se simte foarte tare rănit. E o rană cumplită, extrem de dureroasă, greu de gestionat psihologic și emoțional și social. Și atunci face tot ce stă în putință, fie să îngreuneze procesul de divorț, fie apoi, din păcate, să se răzbune prin intermediul copilului și mă refer aici la accesul la copil, pe cel al părinte care a divorțat. Da, sunt lucruri foarte interesante și în același timp dureroase, pentru că, așa cum ați spus, nu mulți dintre noi putem suporta acest divorț, această etapă din viață, care oricum ar fi, uneori, e necesară să apară. Și poate că este sănătos să apară, deși, din punct de vedere psihologic, la un moment dat, este important, dacă doi părinți nu se mai înțeleg și există un conflict major între ei și locuitul împreună și ideea de cuplu este contraproductivă și nesănătoasă pentru ei, soluția într-adevăr este divorțul. Biserica, oricât este ea de riguroasă din acest punct de vedere, la un moment dat există acele dezlegări pe care le dă la anumite cupluri. Și sunt părinți care, persoane care după ce au divorțat și au continuat viața, și ăsta este un mod sănătos, să-și continue viața, să formeze o altă familie și să se dezvolte alături de altcineva și să-și trăiască într-un mod calitatea vieții, într-un mod sănătos și bun alături de altă persoană. Da, sunt mulți care s-au căsătorit foarte devreme. Sunt mulți care și îmi spuneau adeseori persoane, pentru că o să vorbim și despre expertiza psihologică, una dintre întrebări este, vă rog să-mi dați trei argumente pentru care v-ați căsătorit cu persoana pe care o urâți acum atât de tare. Și spuneau, nu știu, cred că mulți mi-au spus atunci că nu fac un lucru bun și familia și alți prieteni, dar n-am avut ochi să văd asta, n-am avut urechi să aud asta. Asta poate fi o cauză, dar nu este singura sau cauză sau unica cauză, pentru că sunt și situații în care părinții evoluează diferit, s-au iubit foarte tare, a fost o relație bună între ei, în schimb, fie soțul, fie soția au dezvoltat o carieră în afaceri, au alte așteptări, unul a rămas în urmă foarte tare, nu gestionează bine emoțional lucrul ăsta și apare această ruptură în cuplu. Pe de o parte, pe de altă parte vorbim foarte tare de separările care au loc ca urmare a plecării uneia dintre părinți în străinătate. Sunt ani, nu un an, 4-6 ani sunt cazuri în care au stat de fapt separați și în care, la un moment dat, divorțul a devenit ceva care apărea de la sine în acel cuplu. Desigur, tragedia este în ceea ce îi privește pe copii. Am putea clasa aceste trei cauze ca fiind primele dintr-un top? Sau sunt niște cauze principale. Ele sunt mult mai multe, depinde de la cuplu la cuplu. Mai putem vorbi de aspectele legate de violență familială, când este evident un motiv, poate fi un motiv pentru divorț. Mai vorbim de situațiile în care avem abilități parentale sărace sau rigide a uneia dintre părinți și o persoană conflictuală cu tulburări psihice, tulburări de personalitate. Mai vorbim despre situațiile de consum de alcool în exces,
în care după știm consecințele lui și atunci dă peste cap dinamica cuplului. Deci motivele sunt multe pentru divorț în care membrii cuplului ajung sau unul din membrii cuplului ajung la hotărârea sau iau hotărârea de a divorța. Pentru că vreau să punem foarte mult accent pe partea aceasta emoțională la copii, vreau să discutăm puțin despre etapele divorțului. Cum ar trebui procedat ca, nu știu, acești copilași să nu ajungă să sufere sau mai târziu să dezvolte comportamente dificile? Copilul ar trebui să fie anunțat. Și părinții, și o să dăm câteva metode de a anunța copilul în funcție de etapa lui de dezvoltare, iar dacă părinții se simt stângaci, simt că le este greu să facă acest lucru, este recomandat să meargă la o consiliere psihologică, la o întâlnire cu un psiholog care îi va sfătui cum anume să spună copilului că ei divorțează. Dar primul lucru care trebuie făcut este ca acest anunț să fie făcut împreună de către părinți, nu de un părinte separat, când celălalt părinte nu este acasă sau este plecat, în speranța că va atrage copilul de partea lui. Nu, părinții trebuie să sfătuiască împreună, înainte, și să anunțe copilul. În al doilea, a doua situație care e foarte importantă, sau al doilea obiectiv, vizează momentul în care îi spui. Nu va trebui să îi spui, pentru că părintele simte asta ca o apăsare, ca o greutate, că e foarte dificil. Lui, în primul rând, este într-o tulburare emoțională, că divorțează, dar nu trebuie să întrerupă copilul de la joacă, din timpul unui joc, vino să discutăm acum ceva foarte important și foarte grav, sau să-i spună repede înainte de a duce copilul la școală sau înainte de a duce copilul la o activitate, la sport, la tenis sau în altă parte, că zice în mașină eventual uitându-se în altă parte și pe copilul pe bancheta din spate, ci nu într-un moment în care se întrerupe televizorul, desenele animate, accesul la tabletă, este luat copilul de ambii părinți și îi se spune că vrea să discute cu el un lucru care este important. În situația în care copiii sunt preșcolari, se poate spune, mami și tati vor să trăiască în case diferite, noi te iubim foarte mult și te vom ajuta ca împreună să trecem peste această schimbare. Este suficient, sunt suficiente aceste informații și părinții să se asigure copilul a înțeles. Pentru copiii aflați în ciclu primar și gimnazial, respectiv până în clasa 8-a, se poate spune mama și tata și-au petrecut o perioadă mare de timp să se gândească la ce este mai bine pentru familia noastră. Ne-am decis că nu mai putem trăi împreună, adică nu o să mai fim căsătoriți. La această etapă de vârstă, copilul înțelege ce înseamnă să nu mai fi căsătorit. Iar pentru adolescenți, după cum știi, tatăl tău și cu mine, de ceva timp nu mai suntem fericiți împreună. Am încercat să găsim ajutor, soluții, la un psiholog, preot, știu eu, consilier, rude, etc. Dar nu am găsit, așa că am decis să divorțăm și să trăim separat. După care, deci, împreună părinții vor asigura copilul că vor continua să-l iubească. E un lucru extrem de important. Pentru că copilul, ăsta este primul element, pentru că altfel copilul trăiește sentimente de abandon, iar faptul că imediat după ce îi spune copilului este asigurat că părinții vor continua să-l iubească și să-i implice în viața lui, atunci diminuează sau scade riscul de sentiment de abandon copilului. O altă sintagmă pe care deseori sfătuiesc părinții este dacă părinții nu continuă să se mai iubească, noi între ei, ei sau noi continuăm să te iubim pe tine. Deci copilul va trebui asigurat că ei vor fi prezenți în viața copilului în continuare, ceea ce este extrem de important, pentru că sunt multe cercetări care arată dacă părinții continuă să fie prezenți în viața copilului după divorț, nu există, nu se face o diferențiere între copiii a căror părinți au divorțat și copiii a căror părinți n-au divorțat,
Că, până la urmă, despre asta este vorba, fiecare dintre ei trebuie să-și exercite abilitățile parentale și copilul trebuie să aibă o relație sănătoasă cu ambii părinți. Din ceea ce înțeleg eu, aș vrea să subliniem și faptul că nu încurajăm părinții să ascundă acest lucru și să prelungească acest moment foarte mult. Când părinții s-au hotărât și încep și procedurile în instanțe, eventual, sau urmează să meargă cu copilul la notar, pentru că notarul vrea să vadă copilul, este important ca ei să fie anunțați deja și să știe despre ce este vorba. Din discuție cu câțiva notari pe care îi cunosc, mi-au spus că este extrem de traumatizant pentru copil și li s-a întâmplat asta, că atunci copilul de față cu ei să afle și ei au fost cei care au spus copilului despre ce este vorba, că părinții lor divorțează și a fost foarte greu să gestioneze emoțional. Au fost copii care au izbucnit în plâns, au fost copii care au refuzat să creadă asta și au fost momente dificile, traumatizante pe de o parte și în primul rând pentru copil, pentru că pe noi ne interesează interesul superior al copilului și în al doilea rând pentru familie și de ce nu pentru profesionistul care face treaba asta, respectiv stabilește divorțul părinților. Și iată o traumă care îl poate marca pe viață și poate dezvolta comportamente în adolescență sau în maturitate. Da, este evident că îi marchează pe copil lucrul ăsta și părinții, imediat după ce au anunțat asta și au început procedurile de divorț, este important să urmărească și emoțional și comportamental copiii. Cercetările și practica clinică spune foarte clar că chiar dacă copiii de 6, 7, 8 ani spun ok, am înțeles, mama și tata divorțează, nu contează, nu-i mare lucru asta, este demonstrat că ei în interiorul lor suferă, sunt furioși pentru divorțul părinților, au sentimente de abandon, deci părinții să nu trateze cu ușurință acest aspect. I-am spus, el mi-a zis că e ok și absolut ok. Este o vârstă la care copiii încep să rămână singuri în cameră, să se gândească la ceea ce se întâmplă și continuă în imaginarul lor să dezvolte fantezii înfricoșătoare cu privire la separarea părinților și ce poate fi mai dureros decât sentimentul de abandon. Pe de altă parte, este dublat și de faptul că în perioada respectivă, părinții, dacă au divorțul care este în instanță, este demonstrat că lor le scad din capacitățile, abilitățile parentale, pentru că sunt foarte tare concentrați pe război, pe luptă, pe argumente, pe martori, pe furia lor, pe sentimentele lor de abandon și deznădejde, pe plăți, pe avocați, pe context, ceea ce este absolut termene, ceea ce este absolut firesc, pe partaj să se întâmple. Și atunci sunt mult mai puțin atenți la copil decât erau înainte de apariția divorțului și vigilența lor este scăzută și riscă să nu vadă, de fapt, impactul divorțului asupra copilului, să nu vadă acele sentimente, acele simptome specifice copiilor a căror părinți au divorțat, respectiv rușine. Multora dintre copiii le este rușine și se simt jenați în preajma celorlalți copii că părinții lor au divorțat. Uneori, dacă sunt preadolescenți sau adolescenți, se simt jenați să fie văzuți în prezența părinților la școală, pentru că au sentimentul că numai lor le se întâmplă asta și este o catastrofă pentru viața lor. Mulți dintre ei simt furie, devin mult mai furioși și gestionează dificil această furie, inclusiv în relația cu părinții și părinții spun, după ce am problema pe care o mai am, și copilul este greu de gestionat, prin urmare le scade și randamentul școlar, le scad notele la școală, le scade atenția, deci nu mai se pot concentra așa cum s-au concentrat înainte.
le scade interacțiunea și calitatea interacțiunii cu persoanele de aceeași vârstă, cu aceleași copii, pentru că ei se simt rușinați și nu se simt confortabil pentru că se vorbesc despre părinți și vorbesc numai despre unul sau trebuie să spună, știi, părinții mei nu mai sunt împreună. Au probleme cu stima de sine, respectiv sentimente de inutilitate, se cred neimportanți sau unii dintre ei chiar prostuți, că nu mai sunt capabili, că li s-a întâmplat lucrul ăsta, o viziune negativă asupra vieții. Și o percepție, și cred că asta este cel mai important lucru, pentru că dacă ei asistă la certurile dintre părinți, la scenele care, unele sunt de violență familială, altele sunt agresiuni foarte ușoare, tensiuni, afecte, cuvinte foarte grele spuse, jigniri între părinți, iar imaginea lor despre o familie, asta este. Ei cred că asta este normalitatea și atunci este important ca după divorț sau în timpul divorțului ei să meargă la procese de consiliere, să fie consiliați, astfel încât să realizeze, să-și facă o altă imagine despre familie, pentru că internalizând acest model, în timp și când vor fi preadolescenți, adulți, vor căuta și vor avea aceleași activități. Aflăm și alte recomandări din partea specialistului, domnului Cătălin Luca. Luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim aici la Școală și Sănătate. Ne-am întors în studio, alături de mine este domnul Cătălin Luca, psiholog clinician, asta dacă nu ați fost alături de noi în prima parte și am discutat noi despre cauzele divorțului, însă acum vrem să fim și optimiști, vrem să aflăm și câteva recomandări, cumva să prevenim anumite probleme care apar după divorț. Este important pentru familie, pentru părinți, să înțeleagă că cel mai mare cadou pe care îl pot face copilului lor este acela ca ei să colaboreze în creșterea și educarea copilului după, în timpul și după divorț. Ăsta este cel mai mare cadou. Pentru că când va avea 20 de ani, copilul nu-și va aminti și nu, pentru el nu va conta cine s-a simțit abandonat, trădat, înșelat, nemulțumit în divorț, ci își va aminti foarte clar cum și cât și când părinții l-au ajutat să traverseze această perioadă și cum s-au comportat ei cu el, respectiv cu copilul. Asta va ține minte și asta își va aduce aminte copilul. Deci cel mai mare cadou pentru copil este ca părinții lui să colaboreze, să stabilească un plan parental, fie în instanță, fie la notar, în care să petreacă copilul, să petreacă timp cu cu copilul și când sunt doi sau trei copii, au situații de patru copii a căror părinți au divorțat, în vacanțe, în weekend. Și cu cât este mai mic copilul, cu atât este mai importantă implicarea ambilor părinți. Avem situația de adolescență, sau cel puțin de la vârsta de 8-9 ani, pentru copil, pentru că psihologic aspectele privind socializarea copilului devin extrem de importante, deci la această vârstă de la 8-9 ani, pentru copil încep să devină mai importanți prietenii și colegii de aceeași vârstă decât părinții. Și uneori va spune copilul, ok, acum e programul să mă duc să stau cu tata sau să mă duc să locuiesc, să stau cu mama în weekend, dar aș vrea foarte tare să mă duc la un sleepover, cum e la mod acum. Copilul rămâne peste noapte la un prieten în grija celorlalți părinți decât să stau. Părintele la care copilul trebuia să-și petreacă timpul se va simți lezat, supărat, va suspecta că l-a învățat mama sau l-a învățat tata să nu vină la mine și mă frustrează de asta și crește furia, nu, el va trebui să învețe că la fiecare etapă de dezvoltare a copilului sunt diferite nevoi și copilul pune accent. Și ca să nu fie frustrat și să înțeleagă tot acest context, părintele îl poate prelua de la părintele la care copilul i-a fost stabilită locuința și îl duce el cu mașina sau cu tramvaiul sau de mânuță la locuința copilului la care rămâne peste noapte, colegului, prietenului și le ia înapoi după și îl aduce acasă și să înțeleagă că lucrul ăsta este absolut normal și să nu interpreteze greșit asta. Deci este extrem de important
să părinții să realizeze nevoile copilului în fiecare etapă de dezvoltare a copilului. Apoi, desigur că în creșterea și educarea copilului, în primii ani de viață, sunt câteva principii, respectiv stabilitate și continuitate în creștere și educare. Și vorbim aici până la vârsta de 6-7 ani, dar începând cu vârsta de 7 sau 8 ani, copilul poate locui în două case. Adică poate locui câteva zile pe săptămână la un părinte și câteva zile pe săptămână la celălalt părinte. Acest principiu, care psihologic este favorabil copilului, trebuie să fie însoțit de o serie de condiții. În primul rând, părinții trebuie să aibă locuința apropiată, locuințele apropiate, deci nu trebuie să fie distanțe foarte mari. Unul locuiește în capătul orașului și celălalt în celălalt capăt al orașului. Părinții să colaboreze între ei, copilul să aibă acces la prietenii și comunitatea în care el crește și școala să fie în apropiere. Și desigur, opinia copilului este importantă, punctului de vedere cu privire la această situație. Și atunci, în ambele case, copilul are camera lui, dar începând de la această vârstă de 7-8 ani și sub aceste condiții, da, el poate împărți două case. Altfel, poate fi o tragedie, am văzut situații copii de 3 ani sau de 4 ani, copilul nu se adaptează și la vârsta de 3-4 ani, stabilitatea și continuitatea în creșterea și educarea copilului sunt elemente extrem de importante. Cred că intervine și rolul specialistului aici și spun asta pentru că sunt convinsă că sunt familii care nu se descurcă și apelează la un psiholog. Cu siguranță v-au trecut pragul destul de mulți eșeni care v-au solicitat ajutorul. Și nu numai eșeni. Am persoane care vin și din București, și din Cluj, și din Timișoara, și din Brăila, și din Galați. Și pe de o parte solicită consiliere pentru ei, pe de altă parte sunt situația în care instanțele de judecată solicită expertize psihologice pentru că le ajută în luarea decizii cele mai potrivite, ținând cont de interesul superior al copilului. E foarte bine că există astfel de persoane care să vină în sprijinul celor nevoiași. Da, da, e o nevoie foarte mare. E indiferent de statutul socioeconomic. Sunt persoane care, apelează și nu au un statut socioeconomic ridicat, dar sunt și persoane care au nevoie de inclusiv abilități parentale. Și am vorbit cu părinți despre dezvoltarea abilităților parentale și cum să-și stabilească o relație sănătoasă cu propriul copil și să înțeleagă copilului nevoile de dezvoltare și să răspundă nevoilor respective, pentru că de cele mai multe ori vorbim despre părinți care erau, ei își iubesc foarte tare copiii, deci noi nu vorbim de situația în care părintele nu își iubește sau nu este implicat. Dar părintele emoțional și fizic nu era prezent acasă și în interacțiunea cu copilul și atunci și-a dat seama că copilului nu mai are 4, are 9 ani sau 10 ani, sunt alte nevoi și s-a trezit el înstrăinat de copil, dar pentru că percepția lui nu s-a actualizat la nivelul de dezvoltare al copilului. În documentarea mea pentru emisiune am vizitat și site-ul dumneavoastră pe care îl aveți și am observat că aveți o pasiune așa pentru munca pe care o faceți și spun asta că postați articole permanent despre acest subiect și nu numai, dar e important că veniți cu câteva sfaturi și recomandări pentru cei care vor să citească despre acest subiect. Și chiar mă uitam, găsisem la un moment dat un articol sugestii pentru rezolvarea disputelor parentale, de exemplu. Și acolo în articol ați făcut câteva sugestii pe care nu le găsești la orice colț de stradă. Este foarte adevărat. Pagina de web catalinluca.ro este o pagină dedicată în mod special și este foarte tare vizitată de persoanele aflate în divorț sau care au divorțat. Și în care încerc să le răspund din activitatea practică pe care o am în activitatea de cabinet, să le răspund
În general, sau să răspund la o serie de probleme pe care le găsesc în activitate și de care părinții au maximă nevoie. De altfel, vorbești despre rolul bunicilor, care poate fi unul foarte important în creșterea și educarea copilului și o condiție esențială este aceea de a nu se... de a nu interveni în conflictul parental, pentru că bunicii pot avea un rol de suport foarte bun. Sunt adeseori părinți care își continuă și încep o nouă relație și copilul are nevoie să se obișnuiască cu noua relație, dar deseori sunt chemat pentru aceste expertize psihologice, fie că sunt judiciare, fie că sunt extrajudiciare. În acest context, cred că putem vorbi și despre o lucrare care a apărut la sfârșitul lui decembrie 2016, care se numește Interesul Superior al Copilului. Cred că aș putea să o arăt eu la cameră, okay. Să o vadă și cei de acasă. Expertiza psihologică în caz de separare a divorțul părinților este o lucrare... la care sunt coautor. Primul autor este doamna judecător Mona Maria Pivniceru, în care dumnei vorbește foarte clar, analizează pe de o parte cadrul legal, care este extrem de important, pentru că avem nou cod civil, nou cod de procedură civilă și legea 272. După aia face o excelentă și cred că este singura în România, cu siguranță, o analiză foarte bună pe hotărârile CEDO și sunt peste 90 de hotărâri CEDO în care statele au fost condamnate că nu există această expertiză psihologică făcută de un psiholog independent, care este extrem de importantă. După aia face și o analiză a unor hotărâri ale instanțelor, sub 60 de hotărâri analizate, instanțelor naționale. Vorbește și despre obiectivele din expertiza psihologică. Este o carte care se vinde extrem de bine, în sensul că atât psihologii, cât și notarii, și avocații, și judecătorii, în mod special, sunt interesați de ea și care vine cu o informație necesară și care, meritul ei este că și din punct de vedere juridic și psihologic sunt prezentate informațiile necesare și există o conexiune foarte bună între aceste tipuri de informații juridice și psihologice care pot să faciliteze înțelegerea mai multor profesioniști. În ceea ce vă privește, ce teme ați atins în această carte? Am discutat despre nevoile copiilor în funcție de etapa lor de dezvoltare. Am discutat despre atașamentul la copii și modalități de evaluare a atașamentului, fie că sunt copii foarte mici sau copii mai mari și vorbim de relațiile de atașament. Am discutat despre cum au loc interviurile cu părinții, cu copiii, despre situațiile speciale, respectiv despre situațiile de relocare, situația în care un părinte se mută, a avut loc divorțul sau are loc divorțul și un părinte se mută din Iași cu copilul în Timișoara sau în Italia și nu mai poate fi respectată hotărârea judecătorească, respectiv întâlnirile celuilalt părinte cu copilul, despre situațiile de abuz și neglijare, despre situațiile de violență familială și, desigur, am dat un model de expertiză psihologică pentru psihologi și instanțele să poată să aibă informații ce anume să solicite de la experții psihologi atunci când dispun aceste evaluări. Poate că ar trebui să vorbesc un pic despre cum are loc o astfel de evaluare ca și schemă, că este un lucru foarte important. Părinții deseori sunt anxioși, le este un pic frică, dar o să mă vedeți și pe mine, dar o să vedeți și copilul, dar o să vedeți și... Da, este o schemă după care are loc această expertiză psihologică sau uneori se spune și o evaluare, dar noi suntem obligați după standardele Colegiului Psihologilor din România să-i spunem expertiză psihologică. Deci este o întâlnire, o primă întâlnire cu părintele 1 și hotărâm care este părintele 1, tata sau mama, un interviu clinic care durează între 2 sau 3 ore, interviu clinic cu părintele 2, deci sunt separați, după care este observarea relației părinte 1 și copil, ei fac o activitate împreună în cabinet, după aia părinte 2, copil,
Testarea psihologică a fiecărui părinte, după care avem interviul ultimul, interviul clinic cu copilul și testarea psihologică a lui și după aceea se redactează acel raport care se, în funcție de obiectivele solicitate de instanța de judecată sau avocat în situație extrajudiciară și se transmite instanței sau avocatului. Durează între 12, 14, 16, 20 de ore de, per total, în care, de fapt, este o microcercetare științifică făcută pe un anumit caz și care vine cu informații de natură psihologică pentru stabilirea interesului superior al copilului. Și foarte necesară instanței. Și foarte necesară instanței. Atunci când instanța își formează o convingere și ia o hotărâre, pe de o parte, și pe de altă parte, informația de acolo este foarte necesară familie, pentru că psihologul este o persoană neutră, el nu este nici avocatul în situația de expert, nu ești nici avocatul, nici susținătorul tatălui sau mamei, ești ca un laborator de analize medicale în care spui lucrurile așa cum sunt, cu plusuri și cu minus, și orice părinte care e onest și iubește copilul și se poate detașa de conflictul parental, poate folosi informațiile respective, astfel încât el să-și îmbunătățească abilitățile parentale și să-și facă, e ca o radiografie, să-și facă o imagine asupra realității și în modul în care poate contribui mai bine, poate fi un părinte mai bun. Da, ar trebui totuși, însă la începutul emisiunii ați mai menționat așa un cuvânt cheie, alienare parentală. Ce ar trebui noi să înțelegem din acest cuvânt cheie sau cumva să înțeleagă și ieșenii de acasă? Da, din nefericire s-a vorbit, există această alienare parentală, s-a vorbit, sau toată lumea vorbește despre asta, deși nu o denumea așa, și în limbaj comun, adeseori, în cuplurile care au divorțat sau, știu eu, un părinte spunea, este inadmisibil, copilul meu nu mai recunoaște, nu vine să cred că așa se comportă cu mine, îi găsim părinți revoltați, frustrați, tensionați, furioși ca urmare acestui comportament. Vorbim de situația în care un părinte se răzbună pe celălalt părinte prin intermediul copilului și comportamentul copilului este de a refuza orice contact cu celălalt părinte față de care este alienat. Condiția este ca celălalt părinte să nu fi avut abilități parentale sărace, rigide, să nu fi fost violent, să nu fi fost alcoolic sau cu tulburări psihiatrice netratate și să refuze tratamentul psihiatric. Și copilul duce o campanie de denigrare a celuilalt părinte, părintele pe care îl refuză, de un atașament exagerat față de părintele cu care are o relație și pe care îl respinge, eventual refuză să-mi spună tatălui, dar îi spune tată actualului prieten al mamei sau prietene al tatălui. Și sunt, de fapt, acești părinți care sunt abandonați, este nedreptate. Ea este catalogată ca un abuz psihologic asupra copilului. Și vreau să vă spun că în activitatea clinică am avut copii de 9 ani, de 10 ani, care au rezultate școlare foarte bune, care au o relație bună cu părintele care îl alienează și care este bine îngrijit și educat, cu excepția acestei situații de a refuza orice contact și nu are ambivalență, spunem noi, adică și sentimente pozitive și negative față de părintele respins. El este un abuz psihologic asupra copilului. Sunt multe cercetări. Cercetările recente spun foarte clar că îi va influența și sunt o mulțime de consecințe negative asupra dezvoltării copilului și este această atitudine nu face decât să servească părintelui alienator care îl îndepărtează de celălalt părinte și se încalcă dreptul copilului de a menține relații cu ambii părinți prin influențarea acestuia. Este un termen în literatura de specialitate în care se spune că copilului, victima abuzului, a alienării, îi se spală creierul. Deci este realmente
știu, influențat foarte tare, deci alienat nu poate fi decât de către părinte, dar eventual la această alienare mai contribuie și bunicii, mătușa, prin influențarea, sfătuirea copilului și crearea unei imagini negative. Copilul trebuie să înțeleagă și copilului trebuie spus foarte clar, părinții tăi nu se mai iubesc, dar ei continuă să te iubească pe tine. Și revin, e important pentru părinți să înțeleagă că cel mai mare cadou pe care îl pot face copilului este ca ei să colaboreze în timpul în perioada de separare și după divorț în creșterea și educarea copilului. Iată un subiect care merită atenție și merită dezvoltat poate și în alte ediții, dacă o să aveți plăcerea să veniți la noi în studio. Eu vă mulțumesc tare mult pentru prezența din această ediție. Vă mai așteptăm aici la Școală și Sănătate. Și eu vă mulțumesc. Doamnelor și domnilor, eu sunt Florina Iluțaie, vă mulțumesc pentru atenție și până data viitoare aveți grijă de sănătatea dumneavoastră.